un oraș în apropiere de stațiuni turistice preferate de multă lume, cum ar fi Paralia, Olympiaki Akti și Giailos. În acest video, în primul rând, vedem imagini din Caterini Municipal Park, practic cel mai mare din Caterini. Aici ne aflăm chiar la una dintre intrările în parc. Urmează să vedem o fântână arteziană frumoasă. Chiar acum trecem printr-un tunel și mergem pe un pod foarte interesant făcut, care practic din fântâna arteziană o să vedeți cum curge apa și trece pe sub acest pod. Ne deplasăm către un alt loc tot în parc găsit. Este vorba de un alt loc în care tot o fântână arteziană în formă de cascade sunt de fapt fântânile acestea, și mai departe o să le vedeți că sunt sub formă de mici lacuri. Probabil apa este recirculată mai mult ca sigur, pentru că nu am văzut să curgă niciunde în afară. Dar ele sunt frumoase așa. Hello. Hello. Tot aici în parc găsim locuri unde putem să bem apă, ne spălăm pe mâini. O altă perspectivă de fântână arteziană dintr-un alt loc, tot așa cu mici lacuri. Am părăsit parcul și am luat-o pe jos spre centru. În stânga o să vedeți o grămadă de motociclete. La greci mersul cu motocicleta este o plăcere, ca să spun așa, datorită și peisajelor care le poți vedea și traficului, să zicem. Este mult mai ușor să parchezi o motocicletă decât mai ales în stațiunile turistice. Aici ce putem vedea este intrarea în zona centrală. Este un rondou tot așa cu o fântână foarte frumoasă, și mai departe o să mergem pe pietonala lor, care este cu foarte multă verdeață. O să vedeți foarte mulți pomi, terase, magazine. Aici ce se poate vedea este un portocal. L-am găsit în fața unui magazin și mai încolo este o terasă. E primul portocal care l-am văzut acum, chiar care are și ceva portocale în el.
La sfârșitul zonei pietonale pe care tocmai am fost se află o statuetă, dar la fel de bine putem spune începutul zonei pietonale, depinde de unde intrați în această zonă pietonală. Este un loc cu o deschidere mai mare, poate că se pot face și concerte aici, eu știu. Pentru cei care locuiesc aici, mai mult ca sigur se găsește tot soiul de entertainment-uri. Tot aici se văd niște zone cu apă în anumite forme rotunde. Sunt sigur că de sus se văd și mai bine. Nu am dronă ca să filmez de sus. Asta ce se vede aici este o școală primară mai veche din ce îmi dau seama. Lângă ea se află o biserică, nu am vizitat-o deoarece era închisă. Mai au și alte biserici, evident, fiind o localitate mare. Ea este frumos, arhitectural arată bine pe din afară, am văzut că e din 1978. Am luat la pas Caterini și am găsit o casă părăsită, dar foarte interesantă, am zis că o punem pe filmare. Mie mi-a plăcut, de asta am zis să vă arăt și vouă. Ar fi interesant de restaurat asemenea lucruri, sunt foarte puține care le mai vezi de genul acesta. În mare parte am văzut că sunt restaurate. Acesta deja i-a cam prins noaptea și a început iluminatul arhitectural să funcționeze și peisagistic, evident. Este o altă intrare dinspre zona pietonală. Tot aici se află și un mall, să spunem Cinema City cu alea, bowling, treburi, terase. Este cu totul altceva să vezi Caterini noaptea. Evident, luminile fac diferența. Dar terasele noaptea cam așa se văd, foarte multă lumină, discretă, lampioane, lume. O să vedeți un pic mai încolo cântăreți care probabil sunt plătiți de către barul respectiv să cânte. Lumea așteaptă să agațe pe cineva ca să-l bage rapid în terasă. Asta e ceva care e o practică la greci. Iarăși un fel de cupolă de lumină cu beculețe colorate. Aici am crezut practic că este o stradă, am intrat pe ea fiind numai scaune, mese, dar practic în spatele clădirilor se află terasele. Da, iată terasa de care am povestit, unde sunt două artiste care cântă, acum chiar este una doar, cealaltă se liniște, chitara.
Aici am ajuns în locul de unde am plecat, în dreapta este portocalul respectiv și da, cam așa arată noaptea, același lucru filmat ziua. Și iată-ne din nou de la începutul filmării unde era intrarea în parc. Noi am ajuns noaptea înapoi, cam așa arată același lucru, doar că noaptea. Și asta este o altă intrare în parc cu care o să și încheiem filmarea de aici, cu 2 tunuri. Este o localitate care, dacă tot ajungeți pe această zonă, merită să o vizitați.